Shared governance means that a number of governmental and non-governmental actors, which are formally or informally entitled, jointly run the protected area authority and share responsibility. Collaborative management means that multi-stakeholder bodies exist and have a permanent role or responsibility in the management of a protected area. The involvement of stakeholders in the decision-making or management of protected areas through multi-stakeholder bodies is quite common in the Eastern European countries. What seems to differ is their role, their constituency, and the diversity of stakeholder groups. In Romania, there are legal requirements for establishing multi-stakeholder bodies in protected area management that apply to national and nature parks and some of the Natura 2000 sites. Defileul Crișului Repede, Pădurea Craiului Natura 2000 site, is an example of a public-private partnership that lays the basis for a potential community-conserved protected area, with innovative solutions driven by an NGO with strong leadership capacity. It is a protected area in Bihor County with a surface of 38,813 hectares, officially designated in 2008. Pădurea Craiului este o zonă puțin înaltă din nord-vestul munților Apuseni, acoperită de păduri de foioase, cu un peisaj caracteristic zonelor semi-montane din România, multe funețe, multe poieni cu flori, care sunt ca un mozaic. Există aici câteva mii de peșteri și urmele acestor peșteri se văd și la suprafață în câmpurile de doline, în lapiezuri, în cheile și defileele de aici. În ce privește modul de viață tradițional, avem aici o mixtură de peisaj tradițional realizat datorită comuniunii între om și natură și a faptului că oamenii au aici animale pe care le cresc. Există ca ocupație tradițională care, din păcate, nu prea se mai păstrează, este mineritul în bauxită. Zona a fost una din cele mai importante zone de minerit în bauxită din Europa. Since 1996, the Center for Protected Areas and Sustainable Development Bihor, together with the local communities, have wanted to establish a protected area for both nature conservation and local development, as in the French model of regional development parks. Information and public awareness campaigns were the first actions implemented by the NGO in support of the initiative within the local communities. The lack of such a legal model of protected area prevented the establishment of the protected area for 15 years. The European Union accession brought the possibility of establishing a Natura 2000 site in the area. Noi ne-am propus să creăm practic un parc regional în care ideea era să oferim niște alternative la dezvoltarea clasică, economică, care se bazează pe exploatarea resurselor naturale, dar nu întotdeauna într-un mod responsabil. The Center for Protected Areas and Sustainable Development Bihor have the official responsibility for the management. A consortium of mayors, as legal representatives of the local communities, was established based on an informal agreement. Together with the representatives of the Protected Area Management Team, they formed the Administrative Council of the site. Sunt o serie de primării locale, sunt 18 primării de pe teritoriul acestui sit, care au semnat un acord de constituirea unui consorțiu de administrare al ariei protejate. În cadrul consorțiului, în întregime, nu se întâlnesc des, pentru că este foarte dificil să se întâlnească toți. Lunca Mureșului Nature Park is situated in the western part of Romania, alongside the Mureș River, between the main city Arad and Cenad. It has riparian habitats, steppes and related species, and it is surrounded by many settlements. All the national and nature parks work with the Consultative Council and are coordinated by the Scientific Council. Important players in the governance of these national and nature parks are the scientific councils, the expert bodies, with decision-making power, while the Consultative Council has an advisory role.
The consultative councils are established according to the law, having as members representatives of institutions and organizations that have a role and a say in the management of land and resources in the protected area. Dar Consiliul Consultativ trebuie să asigure o legătură între comunitățile locale, între instituțiile teritoriale și Parcul Natural Lunga Mureșului. Orice parc național sau parc natural are pe lângă structura de administrare și un consiliu științific format din specialiști în diverse domenii și pe lângă asta are și un consiliu consultativ care este format din factorii interesați. Se întrunește acest consiliu consultativ și discută anumite aspecte sau proiecte din zona ariei protejate și emite puncte de vedere pe care le transmite administrației ariei protejate. Fiecare din această instituție are, mi se pare normal să aibă un cuvânt greu de spus în dezvoltarea acestui parc și în efectele pe care le produce asupra comunităților locale și asupra altor instituții, cum ar fi Apele Române. Pot să fie anumiți membri ai Consiliului Consultativ care nu reușesc poate să iasă din sfera lor de interes sau să refuze să înțeleagă și poziția și intenția administrației și să insiste poate pe interesul instituției sau organizației pe care o reprezintă. Noi trebuie să ne protejăm în primul rând cetățenii și orașul Pecica. Noi avem interesele comunității pentru că nu se poate îngrădi sub nicio formă dezvoltarea unei localități. Zonele sunt amplasate în preajma localităților. Sunt zone de obicei mai antropizate, sunt zone în care legislația permite exploatarea de resurse. De multe ori comunitățile locale depind de aceste resurse din area protejată și ca urmare administratorul unui parc natural are multe provocări, să spunem așa, în față sau de gestionat. Desigur, fără implicarea factorilor interesați nu se poate face management, însă trebuie să fim conștienți în același timp că de foarte multe ori este posibil ca administrația parcului să aibă păreri contradictorii sau să intre într-un conflict cu factorii interesați, pentru că interesele pot fi diferite. Cred că principalul avantaj este faptul că ne punem resursele în comun, trăim într-o lume în care resursele sunt limitate și în care parteneriatul și lucrul în parteneriat este esențial pentru a face mai mult și mai bine și mai repede. Gândiți-vă doar la faptul că administrațiile de parcuri din România nu dețin în proprietate sau în administrare juridică directă terenuri în area protejată. Există această distanță, există deseori o discrepanță între nevoile noastre și nevoile lor. Ca urmare, este foarte dificil să impui anumite măsuri unor proprietari de teren care aici s-au născut sau dețin terenul de zeci de ani, în condițiile în care parcul s-a înființat de doar câțiva ani. In Eastern European countries, protected area management bodies are establishing multi-stakeholder platforms to help them engage with the representatives of the stakeholders. Even if the legislation does not impose a formalized consultation and involvement approach. Although such bodies are established, their membership is not always based on the principle of representativeness, and they do not always function as an instrument to enhance stakeholder involvement. Their effectiveness is often limited by a complex of factors such as the limited interest of members, limited influence on decisions, the insufficient knowledge and awareness of protected area management issues, the insufficient capacity of protected area staff to steer these platforms,
or divergent interests associated with the lack of understanding concerning the importance of communication, among others.